Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, mă găsești cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, a început citirea pentru tine. Avem aici o arcană majoră, împăratul. Multă hotărâre și multă energie masculină. La bază avem așa, un 10 de cupe și un as de monede. Nu știu, poate aștepți ceva pentru casa ta. Unii poate sunteți într-o perioadă așa în care vă concentrați mai mult atenția pe ideea de familie, pe ideea de casă. Poate să fie și o perioadă în care, uite, ești înconjurat de oameni foarte, foarte dragi inimii tale. Fie că discutăm despre prieteni, fie că discutăm despre colegi de la locul de muncă sau chiar persoane din familie. Aici, cu siguranță, lucrurile încep să se manifeste într-un anumit fel pentru tine. De asemenea, ce văd eu este că ești într-o perioadă în care ești foarte, foarte idealist în legătură cu o relație, în legătură cu viața ta, la modul general vorbind. Dar ce văd eu aici e o veste bună legată de sufletul tău. Deci e ceva ce îți aduce o confirmare și acest aspect îți aduce o împlinire din punct de vedere emoțional. Se vede că e ca și cum ar fi o altă etapă în viața ta, în casa ta, în familia ta. Hai să vedem pentru tine, uite, avem așa, avem împăratul și 7 de cupe. Interesant. Deci o conexiune aici cu zodia bărbec, dar văd și un bărbat care visează cu ochii deschiși, un bărbat care are mai multe opțiuni. Poate să fie și cineva care, știu eu, a cam pierdut așa contactul cu realitatea, cineva care visează mult cu ochii deschiși sau chiar o persoană care pur și simplu trăiește în lumea sa. Da? În alte cazuri, văd aici, uite, și o bucurie mare pentru tine, chiar legată de ideea aceasta de forță, da? De putere. Uite, poate ești într-o perioadă în care ai foarte multe responsabilități și nu știi pe care să o faci prima, da? Care e mai important? Ăsta e răspunsul cu 7 de cupe și de asemenea pentru unii mai văd aici că e posibil ca cineva să întreacă măsura, cineva să se considere mult mai sus decât este. Dar unii parcă aveți un împărat aici care își promite și imperiul pe care nu-l are. Da. Hai să vedem acum despre ce este vorba. Vreau să clarificăm puțin situația cu acest pachet pentru tine. Hai să vedem. Ia uite, avem așa. 9 de spade, pajul de bâte. Deci cineva e foarte stresat aici, dar cineva își face foarte multe gânduri. Fie în legătură cu un nou început, fie în legătură cu un nou mod de a acționa. Poate e ceva legat și de o persoană foarte pasională, da? Poate să fie un împărat, adică cineva care are o putere din punct de vedere profesional sau are autoritate în general, însă ca și mod de a acționa e foarte multă imaturitate aici. Da? Un împărat care e stresat, da? Care e agitat, da? Care își face tot felul de gânduri, că cine știe cum reacționezi, că cine știe ce se întâmplă. Și avem un as de cupe, magicianul. Deci omul ăsta totuși se gândește aici foarte mult cum anume să faceți pace sau cum anume să te liniștească, cum anume să-ți aducă această cupă a iubirii, a păcii în viața și în sufletul tău. Pentru casa ta avem 5-ul de bâte. Uite, o luptă aici pe care eu o văd, da? Pentru casa ta. E o luptă între două persoane, e o oarecare agitație, poate pentru unii e ceva legat de, cum să zic eu, e ceva legat poate de gelozie, poate e ceva legat de o anumită poziție în familie și aici sunt niște lupte pe care eu le văd, dar în alte cazuri pur și simplu e ca un fel de agitație la nivel emoțional. Hai să vedem pentru casa ta. Regina de cupe a ieșit, da? O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Deci pentru casa ta e ceva legat de o femeie foarte iubitoare, blândă, sensibilă, răbdătoare, deci o femeie bună, nu e o femeie rea, doar că persoana aceasta e posibil, știu eu, să fie mai agitată din punct de vedere emoțional. Adică persoana asta să nu vadă lucrurile prea clar, să nu-și dea seama foarte bine ce își dorește.
Poate, nu știu, e cineva care are probleme în dragoste. Uite, poate e vorba de tine, da? Poate ești într-o oarecare agitație pentru că nu ai ceva concret, da? În viața ta. Mai vreau un mesaj, totuși. Asul de bâte, da? Dar totuși, văd aici bucurie, da? Entuziasm, cineva care e deschis să acționeze într-un mod nou, cineva care e deschis să vină către tine, cineva care e deschis să se apropie mai mult de tine. În curând avem turnul aici, aoleu, turnul, un eveniment neprevăzut care are loc. E un eveniment neprevăzut care fie ține de casa ta, fie ține de un prieten, fie e un adevăr pe care îl afli, fie este vorba despre o reacție dură a cuiva. Ia să vedem. Ce-i cu turnul ăsta? Ce aduce? Că e clar o rupere foarte bruscă, da? Regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci în curând aici uite o surpriză pe care o ai de la o femeie foarte stabilă material, foarte sigură pe ea, e o femeie căreia îi place să aibă grijă de ceilalți, e o femeie care ține foarte mult la ideea de alimentație, e o femeie care gătește bine, o femeie care e darnică, iubitoare, cineva căreia îi place foarte mult să îi îngrijească pe ceilalți. Poate pentru unii e o surpriză aici legată de bani, da? Sau legată de o femeie care se ocupă cu banii. Pajul de spade. Uite, cineva care e foarte curios sau curioasă în legătură cu tine. Mai vreau un mesaj. 9 de bâte. Surpriza are legătură, uite, cu o femeie care e la limita puterilor sau cineva care pur și simplu se simte obosită, cineva care reacționează aici într-un mod mai dur. Da? Mai dur. Ia să vedem noi. Și avem așa 3 de cupe, 2 de bâte. Șapte de bâte. În curând. Deci e o persoană aici, uite, foarte dură, da? E o persoană, cum să zic eu, foarte energică, foarte curajoasă. Cineva care se răzvrătește. Da, pentru unii, uite, dacă ești femeie, uite, e ca și cum deodată așa îți recapeți energia. Bine, hai să vedem aici în curând, mai vreau o carte, totuși despre ce e vorba. Asul de spade, da? Deci uite, e o veste care apare, un adevăr, o clarificare, un mesaj, deci ceva care începe să arate diferit. Apoi, în viitor, avem aici un 6 de bâte, deci o victorie pentru cineva, o bucurie foarte mare, poate să fie și un moment în care ești aplaudat, ești onorat, pentru unii poate să fie și un eveniment unde sunteți invitații, nu știu, poate la locul de muncă, poate în cercul de prieteni, poate e o zi de naștere, ceva aici se petrece. Hai să vedem în viitor despre ce e vorba. Judecata, ok, judecata, deci ceva ce tu așteptai de mult timp, un răspuns care e pozitiv. Poate pentru alții e ceva legat de o veste mare. Uite, avem aici regele de spade, deci poate e ceva legat și de niște planuri pe care cineva le avea făcute sau chiar o veste care apare de pe zona aceasta de acte sau de instituții publice. Mai avem un 2 de bâte și un 4 de cupe, da, în viitor. E o decizie care se ia aici și care fie are legătură cu un drum lung, fie este vorba despre o decizie care are legătură cu o situație care tot a fost amânată sau poate chiar e o situație care se amână din nou, cu toate că eu aș merge pe ideea de bucurie. Lumea, da, în viitor, deci este vorba despre o eliberare, despre o veste bună, este vorba despre un final karmic. Și uite, e ceva legat de un drum. Ce nu știi tu? 4 de bâte. Tu nu știi aici o petrecere, da? Niște oameni care petrec, care se simt bine. Poate tu nu știi aici despre o adunare între câteva persoane care discută despre tot felul de lucruri. Regele de cupe, asul de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Uite, poate e un rege aici care vorbește frumos despre tine.
E un bărbat aici foarte iubitor, sensibil, spiritual, cineva foarte sufletist din fire, care, nu știu, fie vrea să te cunoască mai bine, fie este o persoană care vrea să dați la pace, cineva care își dorește să comunice cu tine eficient. 6 de cupe îndrăgostiții. Poate are legătură și cu dragostea. Uite, avem cavalerul de spade. Ăsta e un om foarte hotărât aici pe care eu îl văd. E un om foarte hotărât, un om sincer care spune lucrurilor pe nume. Regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Aici, ce nu știi tu, e legat de o discuție între doi bărbați. Poate la locul de muncă, poate în cercul de prieteni, dar aici e ceva de bine pentru tine. Da? Deci e ceva ce ți aduce foarte mare emoții. Zece de bâte, 8 de cupe. Cineva, uite, care vrea să dea la spate o povară. Cineva care vrea să dea la spate ceva ce îl apasă sau o apasă greu. Poate e ceva legat de ideea de casă, o ședință, un cerc de prieteni, ceva aici este. Ia să vedem noi ce spune acest tarot. Ce nu știi tu? Ce nu știi tu? Uite, e ceva legat de o comunitate. Nu știu, poate e vorba de scara blocului, poate e vorba de cercul de prieteni, poate e aici o adunare pe care eu o văd. Da? Și avem o femeie. E o decizie care se ia aici undeva și care are legătură și cu această femeie. Doar că decizia are legătură și cu un sfârșit, da? Care ține de un bărbat. Avem o persoană matură și cadou. Poate să fie și o surpriză care ți se pregătește de către cineva anume. E ca și cum, uite, urmează un noroc foarte mare pentru tine, o nouă cale, un nou drum. Pe neașteptate, 10 de bâte. Pe neașteptate, uite, o persoană aici foarte aglomerată. Da? Sau niște oameni care pur și simplu te supra-solicită. E un moment mai agitat. Poate să fie vorba și despre un sfârșit a unei perioade extrem de încărcate. Sau pot fi aici și niște activități care apar și care solicită destul de mult. Hai să vedem. Pe neașteptate, uite, avem doiul de cupe. 5 de cupe, 2 de cupe. Pe neașteptate, uite, e posibil să afli ceva legat de un cuplu, ceva ce s-a întâmplat în trecut. Și uite, chestia asta chiar să te, nu știu, fie să te apese pe tine, fie afli despre cineva care are niște regrete în legătură cu dragostea. Poate să fie cineva care suferă din dragoste, cineva care are niște probleme la nivel emoțional. Cinciul de monede. Interesant. Deci e ceva aici legat de cineva care are niște probleme, fie de sănătate, fie financiare. Mai vreau un mesaj pe neașteptate. Uite, avem faetonul. Poate e cineva care are probleme la drum. Da? Sau este vorba despre cineva care luptă aici foarte mult pentru un succes pe care și-l dorește. Poate să fie și o provocare în dragoste care apare pe neașteptate. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Avem aici o femeie privilegiată, e o femeie suspusă, da? Care, știu eu,
e disperată sau poate omul ăsta e disperat în legătură cu tine, că e ca și cum te respectă foarte mult, te consideră ca fiind undeva sus sau susă. Mă rog, sau sus. Uite, parcă e cineva care se gândește la o povară pe care tu o duci în spate sau cineva care se îngrijorează în legătură cu supra-solicitarea aceasta a ta. Dar pe neașteptate ce mai văd eu? Mai văd un bărbat care fie e furat, trădat, fie bărbatul ăsta nu are intenții foarte bune, da? Și posibil să afli. Sau a făcut ceva omul ăsta, uite, că e un fel de judecată aici. Adică luați niște decizii dure, vă judecați, spuneți, bun, tu ai făcut așa, meriți asta, nu trebuia să faci așa. Ce o să te mire în toată povestea asta e 9 de spade, deci cineva care e foarte stresat. Cineva care are foarte multe gânduri pe minut, cineva care e agitat, cineva nu poate să stea locului, cineva nu poate să doarmă, nu poate să facă ceva. Ia să vedem ce o să te mire. Puterea și regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Ce o să te mire pe tine aici? Un bărbat stresat, dornic să lupte, dornic să acționeze, dornic să se impună, dornic să fie în centrul atenției. Și avem așa, spânzuratul 10 de spade, o legătură cu zodia pești. Dragilor, aici surpriza are legătură cu un sacrificiu pe care bărbatul să-l face sau omul ăsta, nu știu, e ca și cum nu vrea să accepte un sfârșit, o pauză, o pedeapsă. Și uite, repet, are legătură cu dragostea pentru unii dintre voi. Ia să vedem. Ce o să te mire? Ei, cineva care se îngrijorează în legătură cu sănătatea ta, în legătură cu sănătatea lui, da? Deci e un personaj aici mai îngrijorat din fire. E o persoană disperată, nu știu, care trece prin niște schimbări, fie personale, fie persoana asta e stresată că e posibil aici să apară o oarecare despărțire sau un oarecare sfârșit de colaborare. O persoană falsă, da? Ce o să te mire personajul ăsta care e foarte fals. Da? Și avem banii neașteptați. Cineva e fals aici. Și posibil chiar asta să te surprindă. Cineva e fals, fie în legătură cu succesul tău, fie persoana aceasta e ca și cum încearcă să te impresioneze. Poate să fie, uite, și o femeie, da, care îți povestește despre acest bărbat care are probleme. Da. Hai să vedem acum ce zice și acest oracol. Oracolul vorbește așa, în primul rând, despre o navă, da, despre a te mișca mai departe, despre a primi ceea ce ai nevoie și despre a progresa. Deci este despre mișcare. Iar apoi avem aici Cupidon e prin preajmă, ai încredere, iubirea vine, primești o invitație surpriză. Da? Deci poate să fie și o surpriză în dragoste, în legătură cu cineva care e gata să acționeze. Iar apoi avem o întâlnire la o ceașcă de cafea, avem întâlnire și discuție, a savura momentul, cineva care se simte bine, a construi prietenii. Deci surpriza, uite, poate avea legătură și cu o discuție pe care o ai cu cineva. Poate cineva vrea să te cunoască mai bine, așa cum am spus. Da, am întrebat în general dacă are surprizele de aici și în primul rând mi-a ieșit așa pasărea Phoenix, o nouă fază, renaștere, a schimba, a te înălța din cenușă și o transformare puternică. Și aici avem niște mesaje, apeluri telefonice, deci niște discuții care pot schimba destul de mult lucrurile în situația asta. E un ciclu care se închide, da? E timpul pentru vindecare, e timpul pentru a lăsa în urmă tot ceea ce te-a sabotat, tot ceea ce nu ți-a făcut bine. Și am mai vrut o carte pentru surpriză și avem pasiune, o chimie nebună,
o dorință arzătoare a cuiva. Na, însă poate să fie și altcineva care intervine în povestea asta. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.